things that go bump in the night. What the? Jesus! Me, jerk. Sam B. Okay. Shrunken head, broken legs, body parts on the concrete. Cut 'em up, butcher style gators in the swamp. Red light, leave 'em dead running like a track meet. Scared of nobody. You know who I am. Give any idea who you're fucking talking to. Or maybe you saw me in the playoffs, huh? I played for the fucking goddamn champions. Cooking meat, cannibal trying to eat. I got a zombie army and you can't harm me. Hey, Yeah, watch who it. do you voodoo, bitch? Drink blood like a vampire without warning. Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Sam B to Papa Shango, I'm buried some 80. Handful of fingertips, toss them up like confetti. Stay full of corpse bitches, I'm a pimp of the dead. Come fuck with a Another zombie, I drunk put a jerk stake off in your against head. God's Look, gift. you want ghouls, I got fucking Stupid git. Maybe everybody dies and see your ass real soon. Crack bones to the marrow, hot sauce and they suck it. Now my juju ain't nothing to fuck. Sir, looks like you've had enough. What's your room number? I'll make sure you get there safe and sound. Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Excuse me, lady. Are you okay? Can you hear me? What are you doing, sir? This is the woman's restroom. Sam B can't harm me. Who do you voodoo, bitch? Excuse me, sir. Are you okay? Who do you voodoo, bitch? I rip your arms off with my bare hand. Who do you voodoo, bitch? Yeah. Smack your mama with it. Who do you voodoo, bitch? Hei, salutul meu este Luminator, iar eu voi face un nou gameplay la Dead Island. Un joc care cred eu că e foarte bun. Da. Cu acesta mi-am început eu cariera de gamer. De fapt cu Slender mi-am început-o, dar ăsta a fost primul gameplay cu serie. Da. Hai să vedem ce poate în mintea. Din nou, n-am mai jucat de mult acest joc. Și n-am mai făcut de mult gameplay. Sincer să fiu, nu știu, nu am mai pus accent pe Dead Island. Am pus accent mai mult pe DMC, pe Slender, dar... Și am... Nu știu. Hai să-i dăm drumul. Ce faci, frate? De când nu te-am mai văzut? Ce, frate? Vrei ceva? Vrei bani? Ce mătă ai, frate? Bun. Dea-l. Dea-l și pe ăsta. Nu vreau. Hai că eu merg de aici. Stai. Ce faci, bă? Așa, stai. Hai să facem câteva misiuni. Hai, mă, hai. Și luăm mașina cu noi, să vedem dacă vrea cineva ceva de la noi. Stai așa. Hai, eu cu pumnii vă bat să-mi bag ceva. O iau și pe asta. Bă, dar ce naiba, parcă era o hârtie igienică, frate. Stai, tu nu vrei nimic. Nimic nu vrei, frate. Nici voi? Bun. Nici tu? Nici tu? Bun. Hai, v-am lăsat. Dacă nu vreți nimic de la mine... Nu, ce naiba?
Stai așa, vezi, vorbesc cu băiețatul ăsta. Aoleu. N-are pistol ceva? Came from outer space. Bun, hai să mergem. Stai așa cu mașina, că volanul e în partea dreaptă. Bun. Hai să-i dăm drumul. Totuși unde trebuie să mă duc? Hai mă, hai, du-te, du-te, du-te frate, du-te! Așa. Tu-ți nația, mătii. Hai da, dă-te în morții, mătii. Aoleu, ce m-ai făcut? Îți dai seama. Ce dracu mai apar atâtea chestii pe acolo? Ia stai așa. Acquire water for Kim. Stai așa, dacă vrea, are nevoie. Dăm cu spatele. Dăm cu spatele, frate. Te-n morții, mătii, bă, n-ai murit. Uite-l, mă. Mi-am spart geamul din cauza ta. Hai că-mi parchez mașina aici, a? Bun, hai să mergem să-i rupăm pe fraier, bă. Și să luăm chestii dintre alea de care are Kim nevoie. Bă, iar e plin aici. Uite, bă, nu orice mai. De fapt nu te mai dau, că ești mare și mă enervezi. Du-te, bă, morți, mă, dau cu ciocanul în tine. What the fuck, man? You are a fucking crazy. Stai. Du-te, bă, în morții, mă. Bă, aia are cuțit. Să-mi trag palme. Du-te în morții, mătii. Du-te în morții, mătii. What the fuck, man? M-au omorât fraierii. Time to recover. Da, m-a pus dracu să mă duc acolo. Că-i plin de handicapați. Stai că am o idee. Te bă în morții, mătii. Stai. V-ați adunat toți acolo? Stai așa. Hai, stați acolo, stați. Hai, mă, ce dracu e acolo? Hai, toți sunteți acolo? Bă, stai că asta e o sticlă de Jack Daniel plus gâtul, mătii. Da, futu-ți bisfaltul, mătii. Da, și parcă vezi că mor. Prima oară credeam că e un flame dintre ăla. Atent morții, mătii. Mă duc să-mi iau înapoi arma din ăla. Hai, pa, băieți. Stai așa că trebuia să iau ceva lui aia. Ce trebuie, mă? Căcaturi dintre astea, frate. Așa, bun. Hai, da, lasă că vin ei jos. Vin ei jos și doar îi călcăm.
Stai așa. Bun. Ah, fuck. Ceilalți nu mai vin, văd că. S-au adăpostit acolo. Dă-i în masă. Așa. Stai. Ce trebuie să mai iau? Trebuie să mă duc acolo, în dreapta. Stai. Să-mi parchez mașina. Așa, bun. Dar pe proasta aia n-am mai luat-o de acolo. Dar parcă am mai dus-o odată înapoi. Ce dracu, nu s-a... What is happening here? Nu s-a... salvat. Stai în pizda, mă, teleacă. Stai că am nevoie de ceva. Nu. Așa, alcohol. Alcohol. Ăla e mort, cred că. Fuck, man. I don't feel too good. Bun, mă. Dacă vrei tu. Stai acolo, frate. Te aduceam și în capotă. Stai așa, să o călcăm, hai. Te-mi pizda, mătii. Și acum să o ducem înapoi. A, dar ne-am tras și mașina nouă. A, dar eu tot trebuie să mă întorc pe mașina aia, a mea. Că a lucrat băiatul ăsta o grămadă la ea. Bun. Așa, o luăm înapoi. Să o ducem pe fata asta. Wow, ce drifturi ia fraiera. Nu mai fă atâtea drifturi, bă. Că nu te crezi în Need for Speed. Sau un Street Legal Racing. Ce mișto ia mașina asta să-mi va pula. Wow, frate, stai, frate, stai, un pic mai încet tu. Nu băga nos din prima. Așa, gata, te-am adus în loc sigur. Dar ce mai vrei și escortată? Ce pizda, mătii, mai vrei acum? Te aduc în... Măta, ce dracu vrei acum? Bun. Poți să ieși. Ieși în pizda, mătă, dată. Uite-l și pe băiatul ăsta. Ieși, mă, o dată din mașină. Drive Jessica to the lighthouse. Hai, mă, ieși odată. Gata, acum ai înțeles, trebuie să ieși din mașina aia. Dar ieși în morții, mătii, de pizdă proastă. Te bat să-mi bag pula. Aia și nu vrea să iasă, așa că m-am blocat eu. Bun, hai... Treci de acolo, tu. Treci în nația, mătii, de acolo. Te-ai blocat, nația, mătii. Stai așa. Bun. Trebuie să ieși tu cumva. Te-mi pizda, mătii. Trebuie să mă duc acolo. Water for Kim. Trebuie să-i aduc apă lui Kim și trebuie să găsesc un medic pentru nu știu cine. Și aici am să mă duc și acolo. Acum hai să mă duc la mașină. Ai, mă, frate. Hai, mă, dar nu vezi că nu vrea proasta asta să iasă? Ce naiba vrea să-i fac? Nu vezi? Ce dracu mai vrea de la mine?
Bă, ce proastă e totuși nația, mătii, nici nu mă las să ies. Nația, mătii. Nu vrei să ieși? Bă, ce căcat, bă. Uite, a intrat. Gata. Ce pizda, mătii, mai vrei? Uite, am stricat toată mașina din cauza ta proastă. Hai, ieși în nația, mătii, odată. Din mașina asta. Bă, da, ce mă nervează. Vrea să o escortez, ce naiba, bă, frate. Da, ce naiba. Hai, mă. Hai, ieși în pizda, mă, odată. Bă, ce dracu, mă rog eu de tine. Nația, mătii. Nația, mătii. O, da, mă nervează, gata. What is happening here? Măta. Te-ai blocat toți gătul, mătii. Să vezi în ce stil vin la tine. Ce-mi pizda, mă. Ce vrei, proastă? Hai, sunt bun, șcur bun. Da, ești o proastă. O proastă. Asta ești. Hai, deschidem ca să vină doamna de ea. Hai, unde naiba vrei să-ți opresc ca să ieși? Unde dracu vrei să opresc ca să ieși? A? Oh, te help. I still don't have everything I need. You want to burn those bastards or what? You know. Can't hurt to look. Bun. We're safe here for now, but there's still a lot to do. A lot of people here need help. Go talk to them and see what you can do. Ia să mă duc la proasta aia. Unde n-ai bai? Hai, da, mă, dă un morți, mami, că mă nervează de acum. Hai, mă duc acolo să-i ajut pe aia și terminăm. Că mă și enervează fraiera aia. Dă un morți, mami, să moară acolo, să putrezească. Nici măcar nu iasă din mașină. Ce căcat, bă, frate. Da, mă enervează de acum nația, măsă. Hai, mă, hai. Bun, și facem drifturi pe aici. Uhu. Ce mișto, Need for Speed, man. Ha, ha, ha. Bun. Hai, bă. Ești mai bun de atât. Stai. N-am luat-o pe unde trebuia. Am trecut. Stai, dăm cu spatele, frate. Wow. Stai. Auto pe proastă acolo. Ce dracu caut acolo, bă? S-a dus înapoi acasă. Proastă a făcut-o, mă, să-mi bag. Stai, mă, ieși. Dă-o, întoarce-o. Întoarce mașina, frate. Hai, uite unde mă bagă el cu mașina. Uite-l și pe mortul ăla. A, trebuie să iau pe aici, cred. Stai să opresc mașina. Ieși în morții, mătii. Hai.
Stai. Eu am venit aici pentru un băț, hai lasă-mă. Lasă-mă cum mă enervez. Deci nu bat nici pe aici. Uite aici. Iar au închis astea ușa. Challenge finished. Party Crusher. Tot și pe bețiva asta, stai. Banii s-a mei. $23. You find any? Oh, thank God! I can't last, but my muscles are starting to cramp up. Bun, cred că ți-am găsit. Am rezolvat o misiune, cred. Bun. Find a paramedic. Workbench. De aici ce trebuie să fac? Wow, ce e aici, bă? Nu știu ce e acolo. Bun. Hai să mergem acolo. Mai exact acolo. Așa. You find anything? Bun, hai. Stai jos. Uite-l pe fraierul ăsta. Jos în nația, mătii. Ai murit. Bun. De-te în pizda, mătii. Mai aveți de țipat mult? Că mă enervați de acum. Aici ce le văd? Te măta. Bun. Stai. Am terminat cu chestia asta. Acum trebuie să vin aici. Așa. Și de acolo vom face o mică escapadă, fraților. Bun. Ești, fraiere. Wow, stai, pune frână. Ce m-am izbit în planta aia. Bun. Wow. Hai, repede, frate, repede. Repede, vreau să-mi iau premiul dorit. Hai, repede, frate, repede. Repede, frate, repede. Nu la tine trebuie să mă duc. Căcat. Holy shit. Holy crap. Aici trebuia să mă duc să iau ăla. You just saved a lot. Oh, yeah. Dăm coasa. Bun. Stai că mai era ceva pe aici. Tu nu vrei nimic? Tu nimic? Tu nimic? Nici voi? Numai fraierul ăsta vrea ceva? Da. Da. Stai așa, quest. The Lost. Fairy Drawings. Ia să vedem cum este. To kill time. Cum e asta, bă? Bun. Eu cred că voi termina aici acest gameplay. Voi în următorul gameplay vă voi face o surpriză. Și veți vedea.
Ne vom abate puțin în... Ne vom abate puțin de la misiuni în următorul gameplay și cred că vă va place ce voi face. Dar rămâne o surpriză. Bun, hai. Nu uitați să dați like dacă v-a plăcut acest gameplay, să-mi dați subscribe ca să mă urmăriți în continuare și să share-uiți acest video oricui vreți voi ca să fie vizionat. Bine, hai, baftă!